Bine ați venit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima perioadă a lunii august, perioada cuprinsă între 24 până pe 31 august, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus, sau poate ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, cei care sunteți noi pe acest canal, dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă și abonați, este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Cum de-al minteri, trebuie să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunt prezenți aici, ca de fiecare dată, și mă susțineți prin like-uri, prin comentarii frumoase, prin gesturile voastre de apreciere și, desigur, prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Și acum, dragilor, știm cu toții, august a fost și este încă, până la finalul său, o lună deosebită, o lună foarte intensă. Am avut acea eclipsă de soare din 12 august și acum ne apropiem cu pași repezi către o eclipsă de lună din 28 august în Zodia Pești. Ei, și aici trebuie să spun că voi, dragilor, sunteți una dintre zodiile care pot resimți mult mai puternic această eclipsă. Tocmai pentru că luna este eclipsată în Zodia Pești, semnul opus Fecioarei, iar soarele se află deja în Fecioară în această perioadă. Deja se află în Fecioară de pe 23 august. Așa că pentru voi se accentuează mai mult ideea de voi versus ceilalți. E posibil ca anumite relații, parteneriate, oameni importanți să devină, să zicem așa, ca o privire în oglindă, în care voi puteți să vedeți, să vă clarificați pe voi înși vă. E ca și cum, uitându-te la ce se întâmplă partenerilor voștri, relațiilor pe care voi le aveți, poate sociale, parcă vă vedeți pe voi sau situațiile voastre, ceva de genul ăsta. Nu știu cum să mă explic ca să mă înțelegeți cât mai bine. Adică e o perioadă în care voi trebuie să găsiți un echilibru între ceea ce vor alții și ceea ce acceptați de la ceilalți. Pentru că unele lucruri pot să nu mai poată continua exact ca înainte. Așa că acest final de august poate fi un punct important și de cotitură cu lucruri care se clarifică, se încheie sau se reașează în ceea ce privește relațiile voastre, atât sociale cât și sentimentale. Și acum eu profit de această ocazie să le zic la mulți ani tuturor fecioarelor, atât și celor care sunt născute pe 23, dar desigur și pentru toți cei născuți în această perioadă până pe 31 august, să fiți sănătoși, să fiți bucuroși și să aveți parte să intrați așa într-un an nou de viață pentru voi, cu mult optimism și cu multă energie pozitivă. Acum, haideți să vedem care este energia voastră generală, dragilor, din Fecioară în perioada 24-31 august. Ei, și ce să vedeți, avem un soare în Pești. Avem un soare în Pești, nu avem o lună în Pești, avem un soare în Pești care ne vorbește de un scop foarte înalt. Nu știu dacă numerele 1, 2, 3 sau 12 vă spun ceva. Cert este că sunteți într-o perioadă în care vocea voastră interioară poate fi chiar un ghid de încredere. Așa că oferiți-vă timp pentru liniște, oferiți-vă timp să ascultați ceea ce vă transmite propriul vostru suflet, subconștientul vostru. Poate că e o bună perioadă în care arta, muzica, poezia, meditația sau nu știu, orice practică spirituală pe voi chiar vă pot ajuta să vă cunoașteți mai bine, să găsiți anumite răspunsuri pe care voi le căutați, să vă întrebați, Dom'le, ce îmi dă cu adevărat sens, și să vedeți dacă ceea ce faceți acum
este chiar într-un echilibru, într-o armonie cu valorile voastre, cu principiile voastre de viață. De asemenea, unii dintre voi poate aveți anumite daruri pe care le dețineți. Mă refer aici foarte mult la altruism, la empatie. Nu vă dați înapoi, să faceți chiar un gest mic, făcut din inimă, poate să aibă, să știți, un impact foarte, foarte profund. Așa că, pe de altă parte, e vorba de zodia pești, poate unii dintre voi chiar aveți o legătură directă cu această zodie pe ascendent. Aș spune că ați putea, de exemplu, să fiți un pic mai visători, să vă faceți tot felul de vise, de iluzii în această perioadă. Este bine totuși să nu rămâneți în faza asta doar de vis, să verificați întotdeauna dacă ceea ce voi credeți că este bine e susținut și prin fapte, prin ceva concret. Pentru că știți cum e, intuiția și realismul chiar la un moment dat chiar pot funcționa, pot merge împreună. Pe de altă parte, dacă vă aflați într-un moment de confuzie sau nu puteți voi să luați o decizie, nu căutați răspunsurile doar în exterior. Profitați de această sensibilitate din această perioadă și încercați să căutați acele răspunsuri prin intermediul liniștii în interiorul vostru. Pentru că există situații în care vedem lucrurile mai clar într-o anumită liniște decât într-un zgomot infernal. Și când spun zgomot infernal, mă refer poate la zgomotul ăsta venit din societate, din jurul celor care se află în zona voastră intimă, să spunem așa. De asemenea, fiți atenți la iluzii, la tot felul de promisiuni care par prea frumoase sau ca să mai fie și adevărate, sau pot apărea persoane care pot profita, desigur, și de această sensibilitate a voastră. Și aici trebuie să aveți un pic de grijă. E bună sensibilitatea, dar până în momentul în care cineva încearcă să profite de ea și aceea nu sunteți voi. Încercați să evitați orice formă de exces. Eu aș spune că esența de bază pentru această perioadă este aceea că puteți construi ceea ce voi vă doriți, dar cu mintea limpede și cu picioarele pe pământ. Cred că asta e cea mai așa ca și concluzie. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Fecioară în perioada 24-31 august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem 2 de bâte, o regină de monede, zodii de pământ, la fel ca și voi, un paj de cupe, un 5 de cupe și surpriza. Avem zodii de asemenea se repetă zodiile de apă, rac, pești sau scorpion. Și aici avem zodii de pământ, puteți fi voi, sau celelalte 2 zodii, Taur sau Capricorn. Dar haideți să le clarificăm. Clarificăm, te rog, 2 de bâte pentru dragii mei din Fecioară. Clarificăm regina de monede. Clarificăm pajul de cupe. Clarificăm 5 de cupe. Clarificăm surpriza perioadei. Nu, asta au căzut, stați așa. Au căzut când am fost eu atentă. Clarificăm surpriza săptămânii. Și haideți să și vedem. Pe parte profesională avem un 2 de bâte provenit de la un 10 de cupe și un cavaler de monede.
Zodii de pământ, Taur, Fecioară la fel ca și voi sau Capricorn. Acest 10 de cupe, să știți, pe plan profesional, vorbește de un moment de stabilitate, un moment de satisfacție în muncă, poate printr-o echipă armonioasă, poate printr-un proiect care va duce bucurie, va duce o anumită stare de împlinire emoțională pe planul ăsta profesional. Cavalerul de monede, de asemenea, vorbește de o situație profesională care, e adevărat, s-a mișcat destul de greu sau s-a concretizat destul de greu, dar care cumva v-a dus pe voi într-o poziție de un anumit confort, să-i spunem. Doiul de bâte, e posibil să vă apară două colaborări. E posibil să vă apară două colaborări și e momentul în care voi trebuie să analizați anumite amănunte. Dar sunt niște colaborări pe care e posibil să le fi așteptat ceva vreme. De asemenea, aș spune că eu văd o energie foarte constructivă, nu văd ceva tensionat aici. Există o bază bună, există un mediu în care voi vă simțiți susținuți. E o situație profesională care clar că va duce o anumită satisfacție. Cum am mai spus, lucrurile s-au construit lent, cu răbdare, poate chiar mai lent decât v-ați fi dorit voi, dar cumva au avut așa o continuitate și o anumită stabilitate. Acum, se pare că în următoarea perioadă e momentul în care voi începeți să priviți și dincolo de ceea ce aveți deja. Mai poate să fie și asta. Și să vă gândiți, bun, și care e următorul pas? Deci, cum am mai spus, poate să fie ideea de colaborare cu cineva care a fost așteptat îndelung. Da, am ajuns într-un punct bun și acum ce urmează? Ceva de genul ăsta. Că e o ofertă, că e o colaborare, că e o extindere, că e un proiect nou sau chiar două variante în care voi trebuie să alegeți. Dar e o carte de care rămâne deschisă, nu arată, domne, se și finalizează, da? E o carte care rămâne pur și simplu, se deschide perspectiva, începe să se vadă concret o posibilitate, dar mai ales că e ceva care s-a mișcat destul de greu. Cavalerul de monede e cel mai lent cavaler, ca și acțiune, ca și atitudine. Dar clar voi ajungeți pe plan profesional într-un punct în care începeți așa ușor să priviți într-o direcție nouă. Haideți să vedem cu banii. O regină de monede provenită de la un 4 de cupe și un 9 de spade. 4 de cupe. Eu pe partea banilor aș spune că ați simțit în ultima perioadă că parcă banii nu mai sunt suficienți sau poate că nu mai vă satisfac anumite venituri sau ceva stagnează financiar. Poate că v-ați obișnuit cu anumite recompense materiale pe care nu le-ați mai primit și ați ajuns într-un punct în care ați zis, dom'le, trebuie să reevaluez modul în care ori gestionați banii și prioritățile pe care le aveți, ori începeți să fiți un pic nemulțumiți de ceva anume la nivel financiar. V-a cam măcinat așa și consumat de nervi această situație cu nouăle de spade aici. Ați trecut prin tot felul de griji, de temeri legate de bani. Poate v-ați gândit prea mult, dom'le, cum să fac, cum să gestionez banii mai bine. A existat așa un soi de anxietate legată poate de o datorie, de o cheltuială. Sau pur și simplu v-ați temut că situația financiară chiar se poate înrăutăți. Totuși, toate aceste lucruri duc la o regină de monede. Zodii de pământ, încă o dată, atât Fecioara cât și Taur sau Capricorn, iar această regină de monede pe partea banilor, să știți că această perioadă cumva se cam încheie. De ce? Adică tot acest stres. Ori apare o energie care poate sau nu să aibă legătură directă cu zodiile de pământ. În mare parte aș spune că e o energie maternă pentru unii dintre voi, dar
fiind o lectură generală, putem chiar generaliza un personaj care știe să-și construiască stabilitatea, care știe să-și administreze bine resursele și care are niște bani puși acolo la saltea posibil și vă poate sprijini, vă poate aduce un ajutor. În cazul în care voi vă regăsiți cu această regină de monede, aș spune că dați dovadă vă reveniți, adică dispar toate aceste griji și vă reveniți, începeți să administrați mult mai bine bănuții, nu vorbim neapărat despre bogăție, ci mai degrabă despre o stabilitate, o siguranță materială printr-o gestionare așa mult mai inteligentă a propriului vostru buget. Investițiile voastre vor fi mult mai prudente și bine că ținând cont că e vine imediat după un 9 de spade, a spune că e posibil ca unii dintre voi să apară tendința aia de a fi mai atașați de o anumită siguranță materială și teama aia că dacă pierd, că e posibil situația să nu fie chiar atât de gravă, dar numai ideea că pierzi niște bani sau că poți pierde niște bani deja începe să te macine. Așa că, dragilor, tind să cred pe partea banilor că este ceva ce se petrece mai mult la nivel mental. Eu aș zice că e vorba de o nesiguranță financiară care încearcă oarecum să se transforme așa cum să zic eu, patru de cupe. E clar că voi nu mai sunteți mulțumiți cu ceea ce aveți deja. Da? Că parcă nu mai progresați. Că parcă ceea ce voi primiți parcă nu mai corespunde cu așteptările voastre. Și atunci, logic că amplifică acest 9 de spade și încep frământările. Și dacă lucrurile se răutățesc, și dacă nu mai pot să mențin acest nivel, și dacă pierd o anumită sumă de bani. Și atunci acționează, ca să zicem așa, în partea asta de umbră a reginei de monede, care de obicei în partea ei luminoasă, așa cum am mai spus, spune: Doamne, dar mă organizez, devin mai atentă cu banii și în felul ăsta îmi construiesc din nou această siguranță financiară. Dar pe partea de umbră, așa cum am mai spus, eu o văd mai degrabă ca pe o agățare atât de tare de siguranța materială, încât teama asta de a pierde începe să vă cam dicteze deciziile. Iar simt intuitiv cam asta, văd eu, energia în această... E o anxietate care vă împinge să încercați să controlați mai mult partea asta financiară. Asta nu înseamnă că veți avea neapărat probleme financiare, ci mai degrabă spune grija legată de bani poate fi mai mare decât practic problemele sau problema reală cu care voi vă confruntați în această perioadă. Partea relației, avem un paș de cupe, interesant aici, ceva romantic, ia să vedem, provine de la... Și avem, nu știu, zodia Capricorn, Pești, Rac, Scorpion, avem Diavolul, Marea Preoteasă și un Rege de cupe. Aici e chiar interesant. Chiar e interesant. Avem Diavolul, avem destul de multă pasiune, aș spune, atracție fizică între voi, dar e nevoie de multă diplomație sau partenerii voștri încearcă diplomatic să... E Marea Preoteasă aici. Marea Preoteasă, să știți că e genul de energie care ascultă partenerul, care este atentă la ceea ce simte, da? Nu doar la ceea ce spune. Dragii mei, dragi. Deci,
E o situație aici cu care probabil unii dintre voi v-ați confruntat. Nu știu dacă, chiar dacă există atracție, există chimie între voi, așa cum am mai spus, aici putem vorbi și de gelozie, putem vorbi și de situații în care unul încearcă oarecum să-l controleze mai mult pe celălalt. Nu văd că relația se termină nici pe departe, ci mai degrabă aș vedea o relație în care există sentimente, dar există și o zonă complicată, care, într-un fel sau altul, a trebuit să fie înțeleasă. De ce? Pentru că chiar dacă există o pasiune foarte puternică între voi, atracție, atașament, vine la pachet și cu partea asta de umbră. Gelozii, posesivitate, tendința asta de a controla. Vine Marea Preoteasă care spune, sunt multe din aceste lucruri pe care nu sunt spuse direct. Nu știu dacă de voi sau de partenerii voștri. Voi e ceva care nu se spune, asta e clar. Unul dintre voi simte mult, observă mult, dar păstrează în interiorul său. Aici putem vorbi și de anumite suspiciuni care vin ori din partea voastră, ori din partea partenerilor voștri. De ce? Pentru că sunt lucruri neclarificate, sunt anumite emoții ascunse care nu ies la suprafață. Iar regele de cupe arată însă o energie emoțională destul de matură, o anumită diplomație. De asemenea, nu știu, poate unii dintre voi aveți lună, Venus sau chiar ascendentul în zodii de apă și atunci putem vorbi direct de voi sau de partenerii voștri, clar, unul dintre voi, care încearcă să-și controleze reacțiile, să nu lase aceste emoții să conducă, da? Acționează așa cu foarte multă diplomație. Iar rezultatul, desigur, duce la acest paș de cupe, care este foarte diferit de diavol, logic, pentru că aduce o deschidere emoțională, aduce un romantism, un mesaj, o apropiere, o încercare, să zicem așa, poate de împăcare sau pur și simplu o conversație spusă din inimă. Așa că, chiar dacă a existat cu ceva timp în urmă anumite tensiuni legate de control, gelozie, atașament sau pasiune care a devenit, de ce nu, poate prea intensă, există totuși capacitatea de a ieși din această zonă. Da? E ca și cum ați trece de la simt foarte mult și mă consum, la țin totul în mine, iar apoi îmi controlez emoțiile pentru ca în final să pot spune hai să vorbim despre ceea ce simțim amândoi. Poate chiar și o invitație undeva să ieșiți la un pahar de vorbă. Cei singurei, în schimb, avem un 5 de cupe provenit de la Împărăteasa, zodia Taur. Nu știu dacă va afecta cineva din această zodie, nu e obligatoriu. Dar ce pot să vă spun este că, nu știu, am și aici, cred că, două variante. De ce? Pentru că ori poate ați întâlnit pe cineva care și-a văzut de viața sa, la un moment dat, pur și simplu. Cert este că cinciul ăsta de cupe, la cei singuri, voi simțiți clar o pierdere, voi simțiți clar o dezamăgire în dragoste, ceva care nu a funcționat sau poate ați fost respinși, dar nu trebuie să vedeți decât partea neagră a lucrurilor. De ce? Pentru că e un moment bun ca voi să învățați anumite lecții despre ceea ce este bun pentru voi, ceea ce trebuie să căutați și cum să evitați anumite greșeli viitoare, până la urmă ținând cont de lecțiile trecutului. În altă ordine de idei, aș spune că cei singurei ați avut niște așteptări la nivel afectiv destul de mari vis-a-vis de cineva și ceva nu s-a ridicat la nivelul acestor așteptări. Și de aici poate apărea această dezamăgire. Ori există încă regretul unei persoane sau a unei relații din trecutul vostru, care poate sau nu să aibă legătură cu zodia Taur, ori ați întâlnit pe cineva
Dar ați început să comparați, fără să vă dați seama, poate, această conexiune cu ceea ce voi vă doriți cu adevărat. Sau chiar să simțiți, nu știu, o atracție reală față de cineva, dar parcă nu se concretizează în forma în care voi ați sperat. Iar așa, per general, aș spune că este o perioadă în care voi vă dați seama că nu mai vreți să acceptați relații care nu vă oferă ceea ce voi considerați că meritați. Așa, mai pe scurt. Așa că voi vă doriți ceva frumos, ceva autentic, dar poate ați avut parte de o dezamăgire, un regret din trecut, care e posibil chiar încă să vă poată influența felul în care priviți relațiile, dragostea, sentimentele, emoția pe viitor. Și aici trebuie să aveți un pic de grijă, pentru că nu e ăla atât de negru pe cât pare. Surpriza săptămânii, ce să vedeți, o aduce Martea, zodia Scorpion și roata destinului. Să știți că, și nu, chiar nu vreau nici să vă sperii și nici să fiu fatalistă, dar trebuie să vă spun că veți avea parte de o surpriză care, trebuie să vă zic că, din păcate, sau din fericire, nici nu știu cum să spun, pentru că e cu două tăișuri, poate să fie o schimbare bruscă, neașteptată, care vă va transforma profund, dar rămâne de văzut dacă voi o veți percepe negativ sau pozitiv. Cărțile nu vor să-mi destăinuie, îmi spune într-adevăr că există roata destinului, care îmi vorbește de schimbări, de situații neașteptate, de cicluri ale vieții, de mișcări care vor duce implicit la acest arcan major, Moartea, care aduce finalul unei etape, transformări majore, schimbări profunde, chiar începuturi noi. Acum vreau să vă spun că Moartea, cum am mai spus, reprezintă zodia Scorpion și implicit pe Pluton. Și planeta Pluton, să știți că ne vorbește despre, vedem bine ce se întâmplă cu acest Pluton învărsător. Mai avem de trecut niște ani, vreo 17-18 ani, care vom mai avea de furcă. De ce? Pentru că Pluton nu vine să spună hai, te rog eu, schimb aici, hai, lasă în urmă, că nu-ți face bine, nu. Deci Pluton te pune în fața faptului împlinit și vrei, nu vrei, nu mai există loc de hai, lasă că mai amân un pic, nu. Te pune în fața faptului împlinit, în așa fel încât tu să cotești acolo unde trebuie să mergi. Cu cât te opui mai mult, cu atât îți prelungești agonia asta. De asta spun că poate să fie ceva benefic pentru voi sau perceput benefic, pentru că, chiar dacă știu că o să mă lungesc un pic cu lectura asta, ceea ce noi percepem ca ceva pozitiv sau ceea ce noi percepem ca fiind ceva negativ, acel negativ e posibil ca peste ceva vreme să ne dăm seama că era important și că trebuia să se întâmple. Pentru că alminter noi niciodată n-am fi făcut acea schimbare, acea transformare. Așa că, dragilor, în această situație va apărea o schimbare pe care voi vreți, nu vreți, nu mai puteți să o evitați. Se vor schimba niște circunstanțe, roata destinului spune acest lucru, iar ceea ce era înainte nu mai poate continua în aceeași formă. Așa că surpriza perioadei pentru voi este una destul de încărcată. Nu pot spune așa cum v-am spus, dacă va fi bună, dacă va fi rea, pentru că cărțile nu-mi dau această informație. Ele spun decât foarte clar, e o schimbare de direcție și plus o transformare. De asemenea, roata poate să indice și un eveniment care nu pornește din voința voastră, se schimbă ceva în exterior, iar voi trebuie apoi să vă adaptați și să închideți poate
un anumit capitol din viața voastră. Haideți să vedem acum ce mesaj am pentru voi din oracolul Yin și Yang. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Fecioară, perioada 24-31 august. Un mesaj pentru dragii mei din Fecioară. Hrănire, protecție, compasiune, iubire, sinceritate, simțăminte. Și aici spune să vrei să ai grijă de tine. Așa cum aveți grijă de cei dragi vouă. Așa că, dragilor, nu uitați în această ultimă perioadă de august, nu uitați să aveți grijă de voi și să primiți cu deschidere grija, iubirea celor care vă sunt alături. Există în jurul vostru sentimente sincere, există compasiune, există dorința de a proteja. Nu trebuie să duceți totul singur, dar nici să fiți mereu cei mai puternici. Pentru că uneori a permite cuiva să aibă grijă de voi este la fel de important, așa cum voi aveți grijă de ceilalți. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi, pentru această ultimă perioadă de august. Eu vă mulțumesc tare mult că mi-ați fost alături, iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni cu siguranță la o nouă lectură pentru luna septembrie, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.